Casa memorială George Enescu de la Liveni va fi restaurată în baza unui proiect transfrontalier derulat în comun de Muzeul Județean Botoșani și Ministerul Educației, Culturii și Cercetării din Republica Moldova. Lansarea proiectului transfrontalier a avut loc pe data de 22 octombrie în cadrul Complexului Rezervației Culturale Naturale Orheiul Vechi din Republica Moldova. Obiectivul general al proiectului vizează creșterea dezvoltării economice și a potențialului turistic al zonei transfrontaliere eligibile prin investiții comune, în conservarea și restaurarea patrimoniului cultural și istoric al rezervației cultural-naturale Orheiul Vechi și al casei memoriale George Enescu din Liveni, precum și prin activități promoționale și evenimente culturale comune, desfășurate de partenerii beneficiari. Obiectivele specifice ale proiectului au în vedere reabilitarea casei memoriale George Enescu din Liveni, îmbunătățirea complexului muzeal istoric Orheiul Vechi, prin restaurarea trei case tradiționale țărănești din satele Butuceni și Morovaia, promovarea, dezvoltarea și valorificarea patrimoniului cultural și istoric al celor două situri printr-o strategie comună de promovare, două ghiduri turistice virtuale, două evenimente culturale tematice, două conferințe de promovare și un tur turistic comun de istorie și muzică Orheiul Vechi Liveni.